Mama, nebunit și rețeaua literară. Eu am fost acum un an, 2 ani pe la ei. Mă uit la regulament. De ce? De sculament. Normal că e ca dracu. Că membrii... Da, bă, uitam membrul meu. Ce? Ceva. Aha. Deci membrii, noi promovăm România până cultură. Păi din ce? Din nevoia care s-o dăm pe fața ta. Fără preaviz. De ce? Aoleu, n-am fost la voi acolo? Era preaviz la aia. Nu. Că mă oftic că n-am Figaro, de Ferrari, de ceva, și am doar un Matiz. Și uite că mă voi oftica și vreau să fac bani în pula mea. Ta! Aoleu, mă cercetez la pula mea? Da! Mă doare în pula. Cum fără preaviz? Păi uite așa. De ce? Păi ai băgat puterea pizdii. A! Pă pizda n-are putere? Ba da, parcă. Ceva. Dar eu mă simt ca o pizgă. Și asta se confiscă de ce ai tu acolo? S-ar putea să n-ai. A! Bă! Și mă doare în pulă de voi. Câți utilizatori au ăia? Mamă, s-am bat pula. Câteva mii. Nici măcar nu i-am cercetat. M-am uitat acum pe internet și am aflat. Urlă și fac regulamentele. Faceți, bă! Poate vă regula și voi cumva. Și poate în regulă treaba asta. Dar uite că eu mi-am făcut treaba mea așa. Oia, a, da. Da. Aha. De ce? De-aia. De ciudat că... Uite, din când în când m-am pișat și m-am căcat. Păi de ce? Că am mâncat și ceva. Că eu vin de la ăia care mănâncă întotdeauna. Uite așa. La gurița mea bag ceva. Păi de ce? Că am pohta ce-am pohtit. Ală, ești pofticios mic. Nu. Sunt ăla mare. O întrebare. Da? A, nu. Mă doare în pula la tine. Mă, că beau nu știu ce și fac ceva, bă. Fac ceva pe întrebarea ta. Eu am aia. Fără preaviz. E un fel de vis? Ceva? Nu, noi promovăm. Ce faceți? Păi facem și noi ceva. Dăm fără preaviz. Bine, dați premii la toți ăia care vă dă bani. Iau premiul pe bani. Bă, cât îmi dai banul, atât îți dau premiu. Și eu zic, ia premiul întâi. De ce? Să-mi întâmpin pula mea. Pa!